alta-i pofta inimii. Zi de zi mă lupt cu viața și trăiesc doar cu speranța să aleg mama la copii. Alta-i pofta inimii. Și mor. Zi de zi mă lupt cu viața și trăiesc cu speranța. Nu știu mâncața. E bine că eu cânt. Ce să-ți mai cânt? Am iubit și eu. Am iubit și eu, dar cine nu iubește? Taxi. Ai iubit și tu. Cântăm Taxi. Greșeala mea se plătește, este vina Ia ta. cântăm Taxi. Dar Taxi. și vina... Taxi, tu. Dar puneți căciula aia în cap. Moartă. Stai să văd unii căciula. Stai că era o... Nici nu mai intru mâncare. N-am băt căciule. O scopun pe asta așa. Asta. Eu le simt din ziua. Dar puneți-o bine, trageți-o pe cap bine. Da, cât de bine să o trag, că nu... Așa. Trageți-o ca lumea pe cap. E bine. Trageți-o pe cap să nu-ți vadă Așa? părul. Da, așa, da. Hai. Taxi, du-mă unde vrei. Oriunde Ia mâna știi pe mine. bine că va fi ok. Vreau să cred că nu mai pasă. Du-mă unde vrei, dar nu mă duce acasă. Să știți că ea nu e bolnavă, așa s-a născut. Vai, că și nu mai pot. Vreau și eu. Vai, Dar nu mai am un pic. vreau și eu. Cred că vrea căciula. Păi și de ce nu ți-ai iubitul ăla și veniți în... E în Dubai. Băi, deci cât vă cheltuiți voi cu o vacanță în Dubai? Acum îți spun una românește așa, Ioana, de la fratele tău, prietena mea cea mai bună. Deci cât... ce drogați? Ne-ai făcut drogați? Ce droguri? Ce droguri folosim sau ce? Ce droguri folosim? Droguri fericirii. Ăsta e cel mai rar, nu prea îl găsiți oriunde. Tocmai asta vreau să-i spun acum prietenii mele, Ioana. Adică să te duci să-ți faci o vacanță de asta prin Dubai. Crede-mă că dacă vii la mine aici la țară, la Bucovina, în Suceava, Rotunda, și stai 2-3 zile și facem activități pe care le fac eu în viața de zi cu zi, adică normale, dar putem face și ceva extra. Crede-mă că ești mult mai fericită decât o vacanță de Dubai. Mă jur. Pentru că uneori lucrurile astea simple pe care voi, ăștia de la oraș, acum vorbesc în general, le vedeți lucruri inutile, simple, crede-mă că sunt foarte frumoase și foarte interesante. Mai ales aici în Bucovina sunt foarte multe zone frumoase care putem să le vizităm și putem să ne distrăm. Important este nu să dai 10.000 de euro să te duci într-o vacanță, să vezi ceva și important este să mergi undeva și să te simți bine, să simți o armonie frumoasă, să râzi, să glumești, să-ți creezi amintiri care nu doar o simplu vapor, că văd eu un vapor mare pe o baltă, că eu nu știu ce să alea, mări, oceane. L-am văzut, m-am bucurat, m-a costat 10.000 de euro să ajung până acolo, să văd acel vapor, să mă plimb un pic cu el. Crede-mă, cu 100 de lei să moară familia mea dacă fac un disc cu un grătar, mă duc pe malul Belții sau nu știu. Cred că dacă și el vorbește o grămadă. Erau bureți nebuni? Da. De la Bureț. Știi ce teatru aici? Ferească Dumnezeu. Băi, nebuni de la bureți? Măi, mă piși pe mine. Mă piși pe mine să mă... Hai să mai mănânc un pic. Nici n-ai cum. Mi-au dat lacrimile să mor eu. Ia, veni. Ține, mă. Mai mănâncă șervețel. Oare nu ți-a rămas prin mură șervețel? Da? Nu? Vai, că mor. Să vezi ce-ți donează lumea acum.